Bună! Ce unghiuțe îți facem astăzi? Bună! Astăzi vreau să le facem negre cu sclipici. Negri cu sclipici. Bine, foarte bună alegere. Îmi place alegerea ta. Am un negru chiar foarte frumos pentru azi, să știi. Nu. Albe le facem. Albe lăptoase le facem. Da, sunt sigură, da. Albe? Albe lăptoase? Da, sigur, nu e nicio problemă. Imediat. Așa, uite cum am găsit. Da, o facem. Așa, albe. Nu, le facem roșii totuși. M-am gândit eu mai bine și totuși le facem roșii. Că roșu se potrivește mai mult pentru orice eveniment, petrecere, se potrivește cu pielea mea. Da, le facem roșii totuși. Da. Poftim, roșu. Vrei roșii? Bine, sigur, facem roșii. Nu e nicio problemă. Să fie nicio problemă. Nu, nicio problemă. Calm. Să fie, să le facem roșii. Roșii le facem. Da, și de greu să mă hotărăsc. Știi, mă gândeam că roșu parcă nu prea merge acum. Nu e sezonul de roșu, dar nu e Crăciunul, nu e niciun eveniment, nu e nicio sărbătoare așa. Pe când negru, uite, negru merge la orice combinație. Pe negru pot combina cu orice haine, cu orice. Cred că mai degrabă o să mergem pe negru, mai sigur pe negru. Da, sigur, facem negri, sigur. Sigur, putem să facem negre, e adevărat, nu este sărbătoare, deci să nu facem, oricum era aici de aproape, nu mă deranjează absolut deloc, negru, roșu, alb, ce mai contează?